Salut! Sunt Laura Laurențiu, bucătar și blogger la lauralaurențiu.ro și mă urmărești în bucătăria mea de acasă, unde o să-ți arăt astăzi cum se face un delicios desert de sezon, un chec pufos cu dovleac copt, auriu și parfumat ca o zi frumoasă de toamnă. Notează-ți ingredientele: 250 de grame de piure de dovleac copt, 4 ouă de mărime medie, cam 50 de grame bucata, cântărite cu tot cu coajă, 150 de grame de zahăr, o linguriță rasă de sare, 6 grame mai precis dacă dorești să cântărești, un plic de zahăr vanilat bourbon sau o lingură de extract de vanilie, coaja rasă fină de la o portocală cu coajă netratată, 100 de ml de ulei, 100 de grame de iaurt grecesc cu 10% grăsime, 250 de grame de făină de patiserie, 3 nula, un plic de praf de copt, are 10 grame, o linguriță de bicarbonat de sodiu, mai precis 6 grame, o linguriță de scorțișoară și, opțional, 40 de grame de nucă tăiată din cuțit și 40 de grame de merișoare deshidratate. Dovleacul l-am copt, așa cum am arătat în clipul de curând publicat despre coacerea dovleacului la cuptor, pe care îl poți accesa cu un click pe linkul de pe ecran, pe care l-am salvat de altfel și în descrierea videoclipului. Odată copt dovleacul, am pus toate aceste bucăți moi într-un castron și cu blenderul de mână l-am transformat într-un piure fin. Din piureul acesta am cântărit într-un castron separat exact 250 de grame, cantitatea de care am avut nevoie pentru checul pe care îl fac. Pornesc de la început cuptorul și îl setez la 180 de grade Celsius, căldură de jos și de sus, modul static, fără ventilație. Pregătesc o formă de chec cu dimensiunile de 26 pe 11 pe 8 cm pe care o să o aștern cu hârtie de copt. Ca să se potrivească perfect în formă, eu așez coala de hârtie de copt cu poartea lucioasă în jos și marchez pe partea mată marginile formei. De-a lungul liniilor marcate, pliez hârtia, de data asta cu partea lucioasă spre interior. Cu foarfeca fac tăieturi de la marginea colii până în locurile unde am presat hârtia corespunzătoare colțurilor formei. Pliez coala de hârtie de copt de-a lungul liniilor și o transfer în formă. Et voilà! Se potrivește perfect, fără crețuri, fără cute. În continuare, rad coaja de portocală. Am nevoie doar de partea intens colorată de la suprafață, pentru că partea albă e foarte amară și sigur nu o dorește nimeni într-o prăjitură. Portocala e una bio cu coajă netratată pe care am spălat-o și am șters-o bine. În final, pun toată coaja rasă de portocală peste piureul de dovleac. Adaug iaurtul grecesc și amestec bine să se omogenizeze. Acum separ ouăle, colectând separat gălbenușurile de albușuri. Gălbenușurile le pun într-un castron încăpător, iar albușurile direct în castronul mixerului. Peste gălbenușuri adaug jumătate din cantitatea de zahăr pe care am cântărit-o și plicul de zahăr vanilat bourbon. Mixez cu mixerul până zahărul se dizolvă și obțin o cremă spumoasă și densă de o culoare galben pal. În această cremă de gălbenușuri adaug treptat uleiul, puțin câte puțin, ca la maioneză, în timp ce mixez la viteză medie. Odată încorporat uleiul, adaug în compoziția cu gălbenuși piureul de dovleac amestecat cu iaurtul și mixez doar puțin cât să se omogenizeze. Las deoparte compoziția de gălbenuși și mă ocup acum de ingredientele uscate. Peste făina cântărită într-un castron, adaug scorțișoara și praful de copt. Aici am bicarbonatul de sodiu, de care chiar e nevoie, cu toate că, știți și voi, eu încerc să recomand pe cât mai puțin prafurile de crescut. Dar aceasta e o compoziție foarte umedă, destul de grea, iar praful de copt și bicarbonatul de sodiu acționează puțin diferit. Amestec totul cu telul în formă de pară până se omogenizează. Și, în sfârșit, trec la albușuri. Sunt deja în castronul mixerului, adaug sarea și le mixez la viteză mare până când se formează o spumă albă ca zăpada. Acum adaug treptat zahărul rămas și mixez în continuare până când zahărul se dizolvă și obțin o bezea fermă și lucioasă. Imediat e momentul să adaug ingredientele uscate în crema de gălbenușuri cu ulei. Cern ingredientele uscate printr-o sită și le încorporez la început cu telul în formă de pară. Adaug imediat o treime din bezea, asta va face compoziția mai ușor de amestecat, va deveni mai fluidă, o omogenizez energic, apoi adaug a doua tranșă de bezea, toată bezeaua rămasă,
pe care o încorporez delicat, numai prin împăturiri de jos în sus, așa încât să rămână compoziția cât mai aerată. Către finalul omogenizării adaug merișoarele și nuca tăiată din cuțit. Acestea pot fi înlocuite cu alte adausuri, de exemplu cu bucățele de ciocolată, sau puteți renunța complet la ele. Mai omogenizez de câteva ori cu spatula și imediat torn compoziția în forma de chec pregătită cu hârtie de copt. O nivelez puțin la suprafață, apoi dau checul la copt la o înălțime medie în cuptorul preîncălzit la 180 de grade Celsius. Coacerea va dura destul de mult, o oră și 20 de minute, așa că, după primele 40 de minute, acopăr checul cu folie ca să nu devină prea brun la suprafață. Și iată cât de frumos a crescut! Verific cu scobitoarea, trebuie să iasă curată, fără bucățele lipicioase, și las checul să se răcească în formă timp de 15 minute. După trecerea acestui timp, transfer checul pe un grătar pentru răcirea prăjiturilor și, cu grijă, îndepărtez hârtia de copt. Ce bine miroase! Las checul să se răcească bine până la temperatura camerei, abia după aceea îl feliez cu un cuțit bine ascuțit. M-aș fi așteptat, drept să vă spun, să fie mai galben în interior, văd că e destul de brun și fără îndoială ăsta e efectul scorțișoarei pe care am adăugat-o. Dar e foarte sigur că nu aș fi renunțat la aceasta, pentru că aroma ei e esențială în acest desert. Apreciez însă că e perfect copt, fără urme de a luat tasat ca slănina, pentru că asta e tot ce urăsc mai tare la o prăjitură. Și e foarte, foarte gustos, nu în ultimul rând, pufos, delicat, parfumat ca turta dulce. Sper să pregătești și tu rețeta asta, de care te asigur că e absolut delicioasă, iar dacă o vei pregăti, eu te aștept cu vești și comentarii aici jos sub videoclip. Poate vei dori să distribui rețeta și prietenilor tăi de pe rețelele de socializare și în acest caz să nu uiți că pe mine mă găsești și pe Facebook, pe Instagram și de curând și pe TikTok. De asemenea, te invit să te abonezi și la canalul YouTube Laura Laurențiu, unde în curând o să te ispitesc cu încă o rețetă delicioasă. Pe curând!